este Andrei și bine v-am regăsit la un nou tutorial. Astăzi am să vă arăt foarte binișor și bine cum să vă faceți un intro. Pentru că toată lumea se intră pe YouTube și se întreabă, vrea să-și facă canal de YouTube, de fapt, și se întreabă, aș cam avea nevoie de un intro. Așa că astăzi o să facem un episod special în care am să vă arăt cum să vă faceți un intro foarte simplu. Trebuie doar să intrați pe linkul din descriere. Site-ul se numește panzoid.com. Este un site foarte bun. Dacă dori, depinde ce chestii, adică pe unde vă apucați. Aici este pentru backgrounder, doar că astăzi o să ne ocupăm de clip maker. Eu aș zice să dați întâi la community templates, pentru că tot în asta să vă bage. Căutați intro-ul vostru, adică un intro care vă place vouă. De exemplu, hai că acum că toți suntem aici, o să-l alegem pe ăsta. Pam, pam, pam. Și acum, hai să băgăm de exemplu pe ăsta. Hai să dăm Opening Clip Maker. Panzoid.com tools, ok. Așteptăm puțin. Vedem, vreau un intro mai șmecher pentru că este un tutorial și aș vrea ca intro-urile să fie decente pe care sunt. Vedeți aici și alte chestii adică altfel de poziții în care le puteți face. De exemplu, aici este alte mape de fapt. Aici este Minecraft, aici e un fel de cutie de da, cred că e un fel de cutie cu arme. Am văzut-o la și mi s-a părut și ăla interesant. Așteptăm un pic să se încarce, apucă dimineața până se încarcă, dar n-ai ce să faci. Bun, așteptăm un pic. Pe acest site mi-am făcut și eu intro-ul, doar că nu l-am făcut din community templates, ci l-am făcut dintr-un ăsta pe care l-am luat de aici. Dar anul ăsta, please, te rog. Ok. Hai să vedem cum este intro-ul în primul rând. Anul ăsta! Și acum. Apăsăm pe acest, să-i zic eu, acest butonaj. Apăsăm pe ăsta. Aștept un pic. Stai, what? Da, e interesant. Bun, acum ce o să facem? În primul rând, o puteți face voi de cap cu acest Panzoid, pentru că are foarte, foarte multe lucruri interesante în acest site. Bine, deocamdată la mine merge cam nașpa, pentru că am un calculator de tot KKT. Da, și hai să văd. În primul rând, nu știu ce ziceți voi, dar v-aș recomanda să intrați direct la aici și să puneți aici la texte. Dați aici și eu o să bag de exemplu, pentru că tot e canalul meu, o să bag BRO. Bun. Gata. Enter. Și acum îl băgăm și pe acesta tot așa. Scriem BRO. Ok. Și cred că am înțeles acum cum se făcea chestia aia. Deci, apăsăm așa. Uităm un pic. Da, secundă. Deci le țineam două, bă, tare rău, n-am ce să zic. Hai să popim un pic, să ne uităm, nu arată rău imaginea, hai să ne uităm și cum am putea să facem fontul, că nu știu ce să zic. Nu prea. Cred că mai bine lăsăm pe blackout, mai bine ne băgăm la porcării. Hai să vedem debas. Nu, hai să lăsăm pe blackout. Lăsăm pe blackout și acum
Cum eram? Da. Acum. Ok. Acum puteți să faceți voi ce vă doare pe voi. Capul eu o să stric direct la space, aici vă puteți băga voi muzică, dați aici, dacă vreți să dau la dați. Aici nu știu ce face. Da, haideți să vedem clipul acum. Da, nu e cine știe ce, dar în fine. Îi dați aici Start Video Render. Eu vă recomand să dați pe Balance pentru că chiar și așa o să vă apară la una dintre la o calitate foarte bună. Nu trebuie neapărat best quality, nu cred că vă trebuie 2K sau 4K sau 8. Dăm Start Video Render și așteptăm să se încarce. Eu o să pun o scurtă pauză și revenim. Am revenit și din câte vedeți dăm aici Download Your Video. Încă nu s-a randat doar, acum trebuie să se și încarce. Așteptați o secundă că netul meu merge cam încet din cauza că și filmez. Și așteptați și câteva minute. Nu minute, secunde. Nu durează foarte mult. Poate să mi se încarce asta. Atâta. Nu stop. Ok. Așteptăm un pic. Eu sunt pe Opera, deci o să-mi apară aici. Dacă sunteți pe Chrome o să vă apară aici. Dacă sunteți pe Internet Explorer, nu știu cum să vă apară sincer. Haideți să vedem cum a ieșit. O să vă pun la final cum a ieșit intro-ul. Ok, și acum, haideți să vedem. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. V-am zis, este un program foarte, foarte simplu. Nu cred că dacă o să vedeți tutorialul acesta, nu o să mai aveți nevoie deloc să vă uitați înapoi, pentru că este super, super simplu de, de utilizat. Dacă vă place, dacă mai doriți tutoriale, lăsați-mi în comentarii cu ce tutoriale mai doriți să mai fac și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!